Jucătorii este Robi, Raptila definit Crouch și Ionuț Teto Giovanni definito il principe Cacca. Portarul se știe Tete Râșanu, începe meciul. 3 goluri! Vedem cine câștigă. Meciul începe. Tensiunea a crescut. Jucătorii se studiază unul pe altul. Primul la minge este Principul Caca. Trece Principul Caca, gol! Șut! Are retira pe lângă! Ocazie mare! Trece! Șut și gol! 1-0. Crouch așteaptă adversarul, față în față. Nu reușește. Pleacă Prințul Caca, șut și... dat afară de portar. Se continuă. Se pare că jucătorul are probleme la picior. Oare va fi un dezavantaj? Trece! Gol! Nu a fost gol. Fost gol? Normal că a fost gol. Atât a fost joaba. Bine gol pentru Caca, eu n-am văzut. În fine, nu a fost, nu prea am văzut, nimeni nu a văzut gol, dar el zice că a fost gol. Exact, exact cum se văd. Trece. Se studiază. Afară. Se pare că nu are bun control al mingea acest jucător, pentru Caca. Se pare că are simțit ce s-a făcut și nu poate să controleze mingea. Wow, ce trecere! Mamă, bani senzațională dată de Crouch, acest jucător este magnific. Magnific acest jucător, trebuie să luăm în minte. Este un adversar de temut. Dar nu prea fuge, asta este problema. Să nu uită de portarul, Tătărușanu. Prințul Caca la minge. Fute mingea. O ieșit afară cu mingea. Se pare că acest jucător nu are un control al balonului. Nu este un jucător, este foarte dezordinat în acest joc. Wow, trece spre sub craci! Bestială! Se pare că acest jucător Crouch, în schimb că este un foarte bun shooter, este și foarte bun dribbler. Dribbler. Pente! Respinge mingea! Portarul a apărat. Foarte bun. Tensiunea crește. Trecere frumoasă, dar accident, acest jucător s-a accidentat. Îngrijiri. Jucătorul e la pământ, se pare că nu respiră. Piciorul mic a fost. Scuze, n-am vrut. Stai că l-accidentez pentru tine, îi dau în mână la creză. A fost fault.
Acest jucător este prea nervos. Putem să comparăm cu jucătorul Torge, dar 10% din calitățile lui sunt ca Torge. N-are, deci nu are stăpă de jucător. Uitați ce face cu mingea. Ce-i asta? Veronea! Veronea! Ratare incredibilă după ce a trecut de Crouch. 2-2 la cornere. Următorul care o dă afară se va alege cu penalti. Acest meci durează de mai mult de 5 minute jumate și este și țin cu 1-0. 1 egal, mă scuzați. Golul al doilea nu l-a văzut nimeni, dar hai să luăm un gol. Nu trece nimic de acest zid impenetrabil. Craci spus în mură din Berlino. Wow, Penta lucrează, de jucătorii țin... Nu, crezi, ratează. Un meci foarte strâns, echilibrat. Va încerca un șut de la distanță mare? Sau o trecere prin viteză? Nu? Șut afară, penalti pentru... Penalti. Îți pregătește poziția. Știu, mă. Și acum să vedem. Wow, gol magnific, o bombă supersonică! Și 2-1 pentru Crouch în minutul 7. 7. Tu spui clar. Vrea fotbal, da, vrem fotbal, domnul Torge. Ce-a fost asta? Fotbal! Exact. Ce? Da, arbitrii, v-ați dat, nu? Ce vrea, mai văzut în arbitru? Când te pute 2 ori. Cu cartonaj de culoare albă. Galben. Nu, dar tu ai memorie, nu? Ai 17 ore, mă, poți să filmezi. Să poți să încep să fluiere jucătorii, deoarece... Wow! Corner! 3 și pentru acest jucător. Dacă dă gol, se face de 2. Scorul va fi strâns. Se va decide la ultimul gol. Dacă ratează, șansele vor fi foarte mici pentru el de a câștiga. Ne uităm un pic. Domnul arbitru vrea să spun un pic. Vorbește frumos cu domnul arbitru. Spuneți, domnul Crouch, cum vă simțiți după 2-1? Foarte Credeți că veți câștiga? Nu se va ști niciodată. Minge rotundă și pământul de... Cât e mingea? Oare această minge va intra în acea poartă? Dacă mai filmez mult, ar putea să-mi dau direct în cap. Gol! Torge! Doi la 2, scorul se foarte strâns. Pe lângă. Orice minge este important acum. Scorul este 2 la 2. Suntem în minutul 9 jumate. Cine va da gol oare? Trecere! A lui Crouch! Dar nu! Gol! Torge fură mingea și dă gol! 3 la 2, doamnelor și domnilor. Deci meciul este oficial câștigat de Torge. Ne pare rău, domnul Crouch, a fost un jucător foarte bun, dar ați pierdut, îmi pare rău. Altă dată, nu?